Bună ziua și bine ați revenit cu noi la Gura Sobei. Astăzi vom vorbi despre un topic foarte de actualitate și anume mental health. Înainte să începem recording-ul, Cătă chiar mi-a zis, zice, băi, trebuie neapărat să definim, trebuie neapărat să definim mental health-ul și chiar am avut o prediscuție la Gura Sobei înainte să începem înregistrarea și ideea e că mental health-ul înseamnă pur și simplu starea noastră de bine din punct de vedere mental și de fiecare dată când vă este greu să definiți un termen din punct de vedere mental, puteți să vă gândiți la corespondentul lui din punct de vedere fizic, așa cum este physical wellness sau wellness, cum îl cunoaștem noi. Cam așa este și mental, starea noastră de bine. Și aici poate să intre fapt așa cum, din punct de vedere fizic, putem să avem mici defecte care nu ne impactează viața, așa, din punct de vedere mental, putem avea mici defecte, adică putem fi perfecționiști, putem fi control freak și putem să avem temeri atâta vreme cât ele nu ne impactează starea noastră de bine și atâta vreme cât ele nu ne impactează relațiile cu ceilalți, putem spune că avem un mental health bun. Gata, mai vrei să adaugi ceva? Nu, cred că ai sumarizat foarte bine. Sunt acele lucruri care atât cât timp le țin sub control și nu afectează viața noastră sau a celor din jurul nostru, sunt în regulă. Dar vorbim și de aici, de-aia vreau să definim un pic termenul de mental health, vorbim de situațiile duse spre anxietate și depresie care devin deja clinical, la care eu personal nu pot să-mi dau cu părerea foarte mult, pentru că nu consider că sunt persoane care trebuie să aibă niște studii și certificări ca să poată să ajute persoane care ajung cu niște probleme asemănătoare. Da, și pentru că ai adus în discuție acest aspect clinic, vreau să mai precizez ceva exact din acest punct al meu de vedere ca psiholog clinician. Nu trebuie să așteptăm să ajungă în definiția clinică, așa cum din punct de vedere fizic nu trebuie să așteptăm să ajungem la spital. Așa și aici, dacă vedem că un lucru ne face rău, sau simțim că ne impactează, nu trebuie să așteptăm să ajungă în extrem, nu trebuie să așteptăm să ajungem la burnout, nu trebuie să așteptăm să ajungem la depresie. În multe din training-uri chiar arătam o curbă a stresului. Stresul la început este benefic, dar de la un punct și chiar un stresul la un anumit nivel ne face să livrăm performanțe înalte, dar în momentul în care noi începem să ne simțim obosiți, nu putem să stăm tot timpul aici, da? Noi avem nevoie ca un arc. Îl tensionăm, de la un moment dat trebuie să-l detensionăm și cu cât îl detensionăm mai controlat, cu cât simțim că presiunea devine mai mare și începem să-i dăm drumul, cu atât vom minimiza șansele să ajungem într-o zonă, cum îi spunea Cătă, clinică. Da? Dar cred că am acoperit suficient definiția mental health-ului. Nu știu, Cătă, aș vrea să încep cu ceva, dacă îmi permiți, pentru mine mental health-ul este un subiect de suflet. Vreau să spun că dacă e un lucru bun al ultimii perioade sau unul din lucrurile bune este această lampă pusă, acest awareness al problemelor de mental health, pentru că ele nu sunt noi, ele existau dinainte. Dinainte aveam anxietăți, dinainte aveam anxietăți provocate de nevoia de performanță, de a sta la performanțe ridicate. Înainte aveam depresii, înainte aveam burnout-uri, numai că ele de multe ori fie nu erau conștientizate, fie le ascundeam de frică sau de rușinea de a le împărtăși cu ceilalți. Ca aia cu toată lumea are o viață perfectă pe Instagram. Mi-e frică să pun poze cu părul, nu știu cum, pentru că uite ce perfect sunt ceilalți. Cam așa ne simțeam și cu problemele de mental health. Și mă bucur enorm că există această pornire de conștientizare. Pentru că orice proces de vindecare începe în primul rând cu conștientizare. Acum că am spus ce am pe suflet, vreau să mai zic că știu că nu o să ne ajungă o sesiune, la Gura Sobei, o să continuăm, dar aș vrea să abordăm această
zona de mental health din mai multe unghiuri, și din unghiul companiilor, și din unghiul managerilor, și din unghiul a ceea ce poate face fiecare dintre noi ca să-și îmbunătățească mental health-ul. Și acum te las pe tine, că să preiei, să încep cu ce vrei. Cred că am vorbit suficient. Cred că ai sumarizat foarte bine de ce nu folosesc eu Instagram, ceea ce mi se pare un lucru bun. Da, de acord cu tine cu ce ai spus, pentru că apare această nouă focalizare pe mental health din cauza la lockdown, din cauza la COVID situation. La fel cum se întâmplă, de fapt, și cu partea de hybrid work și de remote work, ceea ce discutam în episoadele trecute legat de faptul că noi nu făceam hybrid work și remote work înainte, făceam doar. Acum devine ceva pe care toată lumea este interesată să discute despre și poate ajută în acest fel să definim niște lucruri care ar putea să le facă mai eficiente în abordarea zilnică. Deci este un lucru pozitiv, din nou. Da, subiectul de mental health este complicat pentru că poate fi privit din foarte multe puncte de vedere. Din punctul de vedere al, suportului companiei pentru a încuraja acest lucru, pentru a încuraja discuțiile despre mental health în companie, pentru a oferi suport persoanelor care au nevoie de suport, așa cum spuneai tu, să nu ajungă în situațiile clinice. Vorbim de ce putem să facem noi în ziua noastră normală pentru tot la fel cum ai spus mai devreme, să nu ajungem într-o situație în care problemele noastre să afecteze pe noi sau pe cei din jurul nostru. Și da, managerii au un rol important, chiar dacă zici tu că este un pic focus prea mult sau este un pic prea mult pe umerii managerilor. Aici depinde de situația companiei, depinde de cultura companiei și depinde de relațiile care există în oameni în echipă. Hai să discutăm despre companie. Ce ar putea să ofere... Să le luăm pe rând. Ce ar putea să ofere compania sau ce am văzut noi că oferă compania pentru ajutor pe partea de mental health? Din experiența mea, am lucrat în companii în care lucrurile acestea erau cumva transparente. Compania ofera un suport pentru mental health. Suportul se rezuma poate la avea niște webinars la fiecare 2 săptămâni sau la o perioadă recurentă în care se făcea awareness despre problemele de mental health, despre același tips and tricks, cum să evităm să ajungem în situații mai complicate și despre suportul care există intern, nu știu, fie că este vorba de un hotline. La compania la care lucrez acum, de exemplu, la fiecare, cred că 2 sau 3 săptămâni, avem pe cineva care se numește Dr. Alex și este chiar doctor. Este psiholog, terapeut și care are niște webinars directe cu oricine vrea să facă join din companie, în care discutăm diverse topics de mental health și mental health, well-being. Am participat chiar recent, acum 2 săptămâni, la un astfel de webinar și erau discuțiile despre how to avoid stress sau burnout. Erau cumva splituite despre tips and tricks și lucrurile astea mi se pare că sunt pozitive, în sensul în care creează awareness despre faptul că, da, știm că lucrurile astea se întâmplă, nu vrem să le încurajăm ca și companie, oferim suport și împreună cu compania, acest Dr. Alex făcea tailoring la niște subiecte sau niște topics care reprezentau practic părerea companiei despre lucruri care ar trebui să le facem, să le evităm. Care a fost experiența ta? Experiența, din nou, eu să vorbesc din perspectiva mea, nu de fost angajat de corporație, cât din perspectiva oamenilor din varii companii pe care am întâlnit în cadrul trainingului sau din perspectiva mea de psiholog. Și aici vreau să spun un lucru. În primul rând, este foarte important ca compania să normalizeze discuțiile despre mental health. Mental health și mental wellness, în general, nu e numai pentru oamenii bolnavi, ca să spun așa cum nu te duci la sală, doar dacă ești bolnav te duci și ca să-ți menții o anumită stare de bine și cu cât îți menții o anumită stare de bine, cu atât este mai bine. Deci, în primul rând, trebuie să existe o normalizare a discuțiilor în jurul acestor zone de mental health, pentru că altfel există ideea de stigmă. Mă duc la cursul respectiv, asta înseamnă că sunt bolnavă, am o problemă. Da? Deci asta odată. În al doilea rând, mi se pare foarte important
abordare reală. Știu că sună aiurea, dar dacă le dai o oră de mindfulness pe săptămâna angajaților și alergi după deadline-uri în același timp și n-au timp să se ducă la ora de mindfulness, nu știu ce transmite neapărat despre tine ca companie. Da? Că sunt și excepții, sunt de acord, dar e vorba de atitudine. Comunicarea trebuie să se întâmple la toate nivelurile. Comunicarea pe temele de mindfulness și de well-being nu trebuie să fie doar acel, cum ai spus tu, acel webinar la fiecare 2 săptămâni. Exact. În leadership meetings, în meetings, în town halls, trebuie să discutăm despre aceste lucruri și să le facem clar, pentru ca toată lumea să înțeleagă că da, este în regulă să vorbim despre asta, suntem conștienți că lucrurile astea există, dar noi ca și companie poate avem niște posibilități de a sugera oamenilor să nu lucreze overtime, să nu lucreze în weekend. Exact, dacă nu este nevoie. Un alt punct, mai ales la nivelul companiilor mari, ERG-uri. Da? ERG-urile, crearea unui ERG pe zona de mental health, cred că adaugă foarte multă tracțiune la nivelul companiei și de asemenea transmite mesajul că it's here to stay, adică nu este ceva care ține doar de pandemie și este din punctul meu de vedere un acknowledgement, o recunoaștere din punct de vedere a companiei, domnule, chiar trebuie să avem un focus pe zona de mental health. De asemenea, și aici vorbesc un pic, apropo de ce ziceam cu focusul cade pe umerii managerilor, aici vreau să vorbesc despre zona, dacă până acum am vorbit foarte mult despre zona de întreținere, aș vrea să ating aici zona în care chiar sunt probleme de ordinul depresiilor și am văzut cifre ridicate în ultima perioadă de depresii sau burnout-uri. În momentul în care vorbim de un caz aproximativ pe care îl suspectăm să fie în zona clinică, cine se ocupă de el, cum reacționează, pentru că la sfârșitul zilei cei din prima linie sunt managerii care văd că o persoană din echipă nu mai are performanță, nu mai este implicată în job, bănuiesc o depresie, dar nu știu ce să facă, nu știu cum să abordeze. Le este frică, apare frica, Doamne ferește, dacă acea persoană cumva se sinucide. Pentru că vorbim în depresie, putem să vorbim chiar de suicid. Și atunci este foarte bine ca compania să vorbească deschis, măcar cu managerii și cu HR-ul despre asta și să fie foarte clar cine trebuie să se ocupe și cum despre genul acesta de cazuri. Și aici nu vorbim de probleme endemice pentru România sau pentru Londra. Am asistat la o conferință Elevate a celor de la Modern Health care livrează servicii de mental health atât în US și peste tot în lume și spuneau într-un survey pe care l-au făcut că în 62% dintre manageri nu știu unde este mingea din acest punct de vedere, dacă este la HR sau la manager. Asta nu e ok. Da, corect, nu este ok, dar tocmai pentru că discutăm despre ce ar putea să facă compania pentru a ajuta oamenii să vorbească deschis despre aceasta, consider că este nevoie de traininguri diferite pentru general population și pentru manager ce faci în situații respective. Cât de mult să te implici, cât de mult poți să duci discuția cu one-to-one cu employee și când este momentul să zici, ok, hai să mergem poate să discutăm cu cineva din companie. Exact. Și încă cineva mai spunea că în compania în care lucram, nu o să dau nume, n-am dat nume până acum, nu o să încep să dau de acum înainte, au adăugat un beneficiu pentru angajați, ceva similar cu ce spuneai tu, ore la o clinică de psihologie, deci cine vroia, când vroia, avea un număr de ore pe care și le putea bucuia și le putea rezerva la o clinică de psihologie. Spunea că e cel mai apreciat beneficiu din întreaga firmă. Iată, din nou, o variantă de beneficiu. Nu costă atât de mult, costă clar mai puțin decât o performanță scăzută a unor angajați sau, la fel, situații în care nu știi cum să gestionezi. Deci, cam astea ar fi niște minime lucruri pe care le-aș vedea la nivel de companie. Deci o implicare pe toată linia. Corect.
nu știu, tu cum vezi? Știu că aici suntem un pic, dacă noi de obicei suntem, noi în unele suntem de acord și în unele avem păreri un pic diferite, dar este bine că din opinii diferite ies lucruri de valoare. Cum vezi tu implicarea managerilor? Deci, da, ai vorbit despre training-uri. Cum vezi implicarea managerilor, deci a oamenilor din prima linie în zona asta de mental health? Da, consider că educația, responsabilitatea managerului trebuie să fie foarte clar înțeleasă. Și de aceea consider că trebuie să existe o apreciere a persoanelor care sunt în poziții de management, să facă tot posibilul pentru ca să fie foarte skilled în ceea ce fac. Acesta este unul dintre topicurile la care trebuie să fii skill ca și manager. Trebuie să ai cunoștință despre, trebuie să te informezi. Nu este suficient să te focusezi doar pe delivery și un pic de people management și să consider că ți-ai făcut jobul și că totul este bine. Din responsabilitățile tale de manager, people manager, fiind una dintre dimensiuni, de obicei vorbim de management, vorbim de management de resurse, vorbim de management de delivery și vorbim de management de people, de oameni. Nu știu dacă mai este o altă dimensiune. Dar la ce ne referim? Zice că resurse e același lucru cu oameni. Nu vrem să vorbim cu oamenii respectivi, dar poate să-și dea cu părerea despre. People are not resources. Am putea să facem un episod pe tema asta și să discutăm despre ce înseamnă limbajul când vorbim de people are resources. Deci, revenind, când ești manager, consider că este foarte important să înțelegi responsabilitățile. Și, mai departe, să înțelegi care sunt borderlines între responsabilitățile care sunt ale tale sau ale sunt ale altor persoane. Da, este important să poți să oferi suport oamenilor, este important să fii deschis în discuțiile de one-to-one, oamenii să simtă că poate să discute despre mental health issues. Poate să spună că, uite, de exemplu, vreau să-mi iau o zi off astăzi pentru că nu mă simt foarte bine și nu trebuie să-mi dea foarte multe explicații. Eu încerc să încurajez această abordare, această psychological safety în echipa mea, în care dacă cineva îmi spune că vrea să-și iau o zi off sau dacă simt eu din discuția persoanei respectivă că ar trebui să-și ia niște time off, eu îi sugerez și eu fac pași în care zic, ok, dar dacă ai de făcut anumite lucruri astăzi sau poate nu te simți foarte bine, ia-ți jumătate de zi off, că este în regulă. Putem să livrăm mai departe ce avem de livrat, putem să terminăm ziua cu bine. La fel, un exemplu personal pe partea asta, dacă eu nu mă simt foarte bine din punct de vedere energy level, să-mi iau un sick day. Nu este nicio problemă. Sunt companii în care au foarte clar reglementat partea de mental health days sau sunt companii la care acest lucru intră în sick day și eu încurajez lumea să facă acest lucru. Dacă nu te simți foarte bine din punct de vedere stres, depresie, anxietate, pur și simplu nu ai energy levels care simți tu că dacă ai duce mai departe ziua respectivă și ar fi detrimental pentru tine, e ok. Vorbește cu managerul tău, vorbește cu persoana respective, anunță-le și dacă lucrurile nu ard foarte tare, go for it. Da, dar ce faci atunci când compania nu încurajează asta? Pentru că trebuie să vorbim și despre cazurile astea și cu asta aș da niște puncturi pentru manager care se aplică și pentru individual contributor și pentru persoane care sunt în rol de execuție. În primul rând, nu încurajați prin exemplu propriu always on-ul. Da? Always on-ul, a fi always on, a răspunde tot timpul la mail-uri, este una din cauzele principale de stres și anxietate. Nu neg că există situații, nu neg că există livrări, nu neg că pot exista din când în când situații de genul ăsta, dar e vorba de care e excepția și care este regula. Dacă regula este că tu ești always on și o excepție când îți ești o seară liberă, și când mă refer la always on, nu mă refer la stat mereu în fața laptopului, ci răspuns la mail-uri. Uite, e o pauză la film, hai să răspund la mail-ul ăsta, să nu mai stă lumea să aștept. În momentul în care tu, ca manager, faci asta, tu setezi o așteptare, setezi o ștachetă. Da? Asta este your lead by example, ceea ce nu este ok. Da?
Și acum, ca să dau un punct, că ziceam că o să tranziționez spre puncturi, că ne apropiem de sfârșit. Cum abordăm acest always on? Pentru că toată lumea zice, nu trebuie să fie always on. Ok, și dacă eu am chestia asta, acest perfecționism, acest control freakness, de a face asta, cum abordez? Păi, în primul rând, nu te aștepta să reduci de la 12 ore la serviciu la 8 ore la serviciu, dar impuneți o limită. Da? Dacă tu răspunzi la mail tot timpul, nu o să poți de mâine la 6 să te oprești, dar impuneți că la ora 8 sau la ora 9, de la ora respectivă, tu ți-ai închis mail-ul de serviciu. Dacă nu te poți abține, închideți-l. Pentru că stai liniștit, dacă o să se întâmple ceva să pice compania din cauza faptului că tu nu ai fost available pe mail, te va suna cineva. Da? Deci, schimbările încep în doze mici, ca să spun așa. Deci nu începeți cu schimbări mari, ci cu schimbări mici. O să vă fie mai greu câteva zile, dar încet, după aia împingeți încă jumătate de oră, de la 8 jumate, după care de la 8, după care de la 7 jumate și într-un an probabil o să reușiți să ajungeți la 6 jumate. Și vreau să zic și eu de Always One, pentru că sufer un pic de Always One, dar nu cred că este o problemă atâta timp cât nu ai expectanța de la ceilalți să facă același lucru. Iar lucrul ăsta poți să-l setezi foarte simplu în discuțiile cu oamenii respectivi, spunându-le că da, eu poate trimit mail-uri seara, dar nu există expectanța să faci și tu același lucru. Eu consider că este un pic de flexibilitate aici, din partea fiecăruia. Fiecare este construit diferit și are o anumită preferință. Doar pentru că eu trimit mail-uri seara, la 7 seara, nu înseamnă că eu am muncit de la 8 dimineața până la ora 7 seara. Da? Pentru că aici intervine partea de flexibilitate. Dacă ești foarte atent și le transmiți oamenilor că nu îi vei evalua în funcție de asta, dar trebuie să le transmiți explicit. Corect. Pentru că altfel mesajul tău implicit este, că vorbim despre explicite și mesajul tău implicit este fă ca mine, e lead by example. Dacă este dublat de un mesaj explicit, atunci hai să zicem că e cât de cât ok. Sau dacă este împreună cu mesajul că nu există expectanța, cum discutam noi într-un episod anterior, nu există expectanța că lucrăm de la 9 la 5, poate avem niște core hours în care putem să lucrăm, dar mai ales de când lucrăm foarte mult într-un mediu mai hibrid, mai remote, există flexibilitatea ca în timpul zilei, dacă vreau să-mi iau o pauză de 2 ore și am posibilitatea să-mi iau pauza aceea de 2 ore, poate o să-mi iau și poate compensez un pic seara. Care mi se pare normal. E foarte tricky acolo, deci acolo we're walking on thin ice, merg de pe o gheață foarte subțire și chiar mi-ar plăcea să continuăm pentru că am ajuns la capăt, mi-ar plăcea, chiar am depășit câteva minute, mi-ar plăcea să continuăm această discuție într-un episod următor, pentru că nu sunt în totalitate de acord cu tine și the devil is always in the details. Vă mulțumim tuturor și vă așteptăm la următorul episod despre mental health la Gura Sobei. Pa, pa! Mulțumim, mai zi bună!